Mă numesc Sorin Pătrașcu. Am 42 de ani. În ultimii 5 ani lucrez ca pădurar în Parcul Național Piatra Craiului, cantonul Zărnești. Înainte de asta, timp de 12 ani, am servit în Inspectoratul pentru Situații de Urgență, în cadrul Serviciului de Asistență Psihologică. Am lucrat cu oamenii după catastrofe, incendii, evenimente tragice. Îi ajutam pe cei care au supraviețuit, dar care și-au pierdut apropiații sau capacitatea de a mai trăi normal. În anul 2018 mi-am dat demisia. Motivul este unul singur, un caz tragic de la București. Nu vreau să vorbesc acum despre detaliile acelui infern. Voi spune doar că, după acel eveniment, am înțeles un lucru simplu. Nu pe toți îi poți salva. Uneori, omul se retrage atât de adânc în sine, încât nu mai poți ajunge la el, oricât ai bate la ușa sufletului său, și asta nu este vina ta. Dar să înțelegi asta cu mintea și să accepti cu inima sunt două lucruri total diferite. Am ales muntele în mod conștient. Aici nu trebuie să vorbesc cu oamenii, să îi privesc în ochi și să caut cuvintele potrivite care să le aline durerea. Aici totul este simplu. Pădurea, fiarele sălbatice, vremea, rutina zilnică. Cantonul meu se află la 23 de kilometri de cea mai apropiată așezare, satul Măgura. Este o cabană solidă din bârne, cu sobă, o stivă mare de lemne, stație radio și panouri solare pentru încărcarea echipamentului. Vara patrulez teritoriul, fac recensământul animalelor, verific capcanele braconierilor. Iarna stau mai mult la canton, fac însemnări în jurnal și citesc. Uneori intru în legătură cu baza, dar fără o necesitate urgentă încerc să nu o fac. Dispecerul de la bază este doamna Ioana. O femeie cam de 50 de ani, care lucrează aici de 20 de ani. Ea este singura care știe despre fosta mea profesie. Celorlalți mă prezint pur și simplu ca un fost orășean care a obosit de agitație. Și, în mare parte, chiar așa și este. Cantonul este amenajat minimalist, dar am tot ce este necesar. Un pat, o masă, o poliță cu cărți și stația radio model vechi, dar fiabilă. Pe perete am un calendar. Alimentele le aduc o dată la 2 luni. Făină, mălai, conserve, ceai, zahăr. Carnea o procur singur. Pescuiesc în pârâul din apropiere. Apa o iau tot din pârâu. Este curată, de izvor, verificată. Uneltele le țin în magazie. Topor, ferăstrău, cuțite, baterii de rezervă pentru lanterne. Fiecare dimineață începe la fel. Trezirea la ora 6, aprinderea focului în sobă, micul dejun. Apoi verificarea echipamentului și planificarea traseului. Țin un jurnal de patrulare, unde notez coordonatele, vremea, animalele întâlnite, starea potecilor. Este o cerință a administrației rezervației, dar și mie îmi este așa mai comod. Ordine în notițe înseamnă ordine în gânduri. Caracterul meu s-a schimbat, probabil, în acești ani. Am devenit mai închis, vorbesc mai puțin, dar spiritul de observație a rămas, poate chiar s-a ascuțit. În sălbăticie, acest lucru este vital. Să observi o creangă ruptă, o urmă proaspătă, schimbări în comportamentul păsărilor. Toate acestea pot însemna prezența unui om, a unui prădător sau apropierea furtunii. Nu regret că am venit aici. Aici sunt necesar, dar într-un alt mod. Nu oamenilor, ci pădurii. Este mai simplu. Pădurea nu așteaptă de la tine cuvinte pe care nu le ai. Ea te acceptă pur și simplu așa cum ești. Și eu i-am acceptat regulile. Liniște, singurătate, onestitate față de sine. Așa trăiesc de 5 ani și credeam că așa va fi mereu. Dar pe data de 23 septembrie 2023, totul s-a schimbat. Pentru acea zi de 23 septembrie, planificasem o patrulare standard a sectorului estic. Vremea era bună, 12 grade, nor răzleț, vânt slab. Prognoza pentru următoarele 3 zile nu anunța precipitații. Condiții ideale pentru un traseu lung. Am ieșit la ora 6:30. Rucsacul era pregătit de seara. Rezervă de apă de 2 litri, conserve de carne, biscuiți, termos cu ceai, trusa medicală, cuțit, frânghe, lanternă, baterii de rezervă, chibrituri în ambalaj hermetic și busola. Stația radio la brâu.
Telefonul cu GPS în buzunarul hainei. Pușca nu o iau în patrulările obișnuite. Doar mă încurcă și sperie animalele. Este suficient pistolul de semnalizare pentru cazul unei întâlniri cu ursul. Traseul îmi era cunoscut. Spre est pe poteca numărul 4. Apoi urcuș pe creasta Pietrei Craiului. Verificarea a 3 puncte de control pentru monitorizarea faunei. Apoi coborâre prin masivul de Brazii și întoarcere pe Valea Prăpastiei. Lungimea totală, 27 de kilometri. Într-un ritm bun, mă descurc în 8 ore. Mă întorc pe lumină. La ora 7 am intrat în legătură cu baza. Doamna Ioana a răspuns imediat. Zărnești, aici baza. Te aud. Ies pe traseul numărul 4, sectorul estic. Planific întoarcerea către ora 16. Recepție. Am înțeles, Zărnești. Vremea este stabilă. Să fii pe recepție. Succes. Am notat. Termin. Un dialog scurt, ca de obicei. Ioana știe că nu îmi plac discuțiile inutile. Primii 5 kilometri i-am parcurs rapid. Poteca era bătătorită, diferența de nivel mică, pădure mixtă, fag, brad, molid. Sub picioare, un strat gros de ace și frunze. E plăcut la mers. Pe drum am întâlnit urme de căprioară. Proaspete, de dimineață, am notat în carnet ora și coordonatele. Mai departe am dat peste un brad doborât care bloca poteca. După starea lemnului, căzuse recent, cam acum 10 zile. Am marcat pe hartă. Va trebui să vin cu drujba la următoarea patrulare. Către ora 9 am ajuns la primul punct de control. Este o capcană foto pentru monitorizarea faunei. O cutie fixată pe copac cu senzor de mișcare. Verific aceste dispozitive o dată la 2 săptămâni. Am deschis capacul, am scos cardul de memorie, am introdus unul de rezervă. Momela fusese atinsă, deci trecuse vreun animal. Totul părea în regulă. Am înnoit momela, am închis cutia și am plecat mai departe. Al doilea punct, peste 3 kilometri, pe versantul crestei. Drumul e mai greu aici. Urcuș abrupt, stânci, trebuie să mergi cu grijă. Doamna Ioana a răspuns imediat. Zărnești, aici baza. Te aud. Ies pe traseul numărul 4, sectorul estic. Planific întoarcerea către ora 16. Recepție. Am înțeles, Zărnești. Vremea este stabilă. Să fii pe recepție. Succes. Am notat. Termin. Un dialog scurt, ca de obicei. Ioana știe că nu îmi plac discuțiile inutile. Primii 5 kilometri i-am parcurs rapid. Poteca era bătătorită, diferența de nivel mică, pădure mixtă, fag, brad, molid. Sub picioare, un strat gros de ace și frunze. E plăcut la mers. Pe drum am întâlnit urme de căprioară. Proaspete, de dimineață, am notat în carnet ora și coordonatele. Mai departe am dat peste un brad doborât care bloca poteca. După starea lemnului, căzuse recent, cam acum 10 zile. Am marcat pe hartă. Va trebui să vin cu drujba la următoarea patrulare. Către ora 9 am ajuns la primul punct de control. Este o capcană foto pentru monitorizarea faunei. O cutie fixată pe copac cu senzor de mișcare. Verific aceste dispozitive o dată la 2 săptămâni. Am deschis capacul, am scos cardul de memorie, am introdus unul de rezervă. Momela fusese atinsă, deci trecuse vreun animal. Totul părea în regulă. Am înnoit momela, am închis cutia și am plecat mai departe. Al doilea punct, peste 3 kilometri, pe versantul crestei. Drumul e mai greu aici. Urcuș abrupt, stânci, trebuie să mergi cu grijă. Dar cunosc fiecare metru al acestui sector, așa că nu am avut probleme. Vremea se menținea excelentă. Soarele se ițea dintre nori, în pădure era lumină și liniște. Doar rareori se auzea ciocănitul unei ciocănitori sau foșnetul veverițelor în coroane. La a doua cameră, situația era aceeași. Totul funcțional. Am notat datele și am pornit spre al treilea punct. A treia cameră era amplasată la limita pădurii de Brazii, într-o virogă de lângă pârâu. Aici e umed, mulți copaci căzuți, trebuie să calci cu grijă, dar locul e bun. Animalele preferă astfel de zone ascunse.
Am verificat echipamentul, rezultatul același. 3 din 3. Populația pare stabilă, pot nota în raport. Era ora 12:30. Am făcut un popas lângă pârâu, am mâncat o conservă cu biscuiți, am băut ceai din termos. M-am odihnit vreo 20 de minute, dezmorțindu-mi picioarele. Mai departe, drumul va cobor prin pădurea deasă, iar apoi pe valea pârâului înapoi spre canton. Mi-am strâns rucsacul, am verificat echipamentul. Totul la loc, vremea nu s-a schimbat. Niciun semn de probleme. O patrulare obișnuită, de rutină. Am avut sute ca aceasta în 5 ani. M-am ridicat, am aruncat rucsacul pe umeri și am pornit mai departe pe potecă, neștiind că peste 2 ore viața mea liniștită se va sfârși. La ora 14:05, la o distanță de aproximativ 12 km de canton, am observat o urmă. Mergea transversal pe poteca mea, de la stânga la dreapta, în direcția crestei stâncoase. M-am oprit și m-am lăsat pe vine pentru a o examina mai bine. Urma fusese lăsată de o încălțăminte de mărime mică, evident feminină, dar însă și încălțămintea era ciudată. Nu erau adidași moderni sau bocanci de munte. Era o încălțăminte artizanală, o pinci, cusute din piele groasă, neprelucrată industrial. Talpa plată, fără striații, dar marginile erau cusute îngrijit cu tendoane sau ață foarte groasă. Amprenta era clară, adâncă. Însemna că persoana trecuse recent, maximum cu 2-3 ore în urmă. Pământul aici este umed, urma nu se uscase. M-am uitat în jur. Sezonul turistic se încheiase la sfârșitul lui august. Ultimul grup cu autorizație trecuse prin rezervație pe 27 august. Eu însumi îi condusesem până la limita sectorului. De atunci, nu au existat nicio cerere de acces. Doamna Ioana m-ar fi avertizat obligatoriu dacă cineva ar fi depus o cerere. Turiști ilegali, posibil. Uneori, orășenii vin fără permise, crezând că rezervația e doar o pădure unde te poți plimba liber. Dar, de obicei, aceștia poartă încălțăminte obișnuită, rucsacuri colorate din magazine, geci stridente. Aici erau opincii făcute manual. Braconierii sunt și ei o variantă, dar braconierii sunt de regulă bărbați, iar încălțămintea lor este standard. Cizme de cauciuc, bocanci. Opiniile indicau altceva. M-am ridicat și am mers de-a lungul urmelor vreo 50 de metri. Amprentele mergeau drept, fără semne de grabă sau oboseală. Persoana se mișca sigur, știa unde merge. După încă 30 de metri, urma a cotit la stânga, în adâncul pădurii și a dispărut în desișul de ferici. Nu am început să urmăresc. Nu intra în atribuțiile mele de bază să hăituiesc necunoscuți fără motiv întemeiat, dar am notat descoperirea în carnet. Coordonate, oră, descriere. Ciudățenia nu consta doar în încălțăminte. Ciudată era direcția. Urma ducea spre o zonă a crestei unde nu există nimic interesant. Cod rudes, stânci, nicio cabană sau refugiu alpin. Cea mai apropiată localitate, satul Măgura, este la 40 de kilometri spre vest. De ce s-ar adânci un om în sălbăticie? Am încercat să găsesc o explicație logică. Poate sunt culegători de ciuperci din sat? Acum e sezonul hribilor, oamenii merg după ciuperci, dar 40 de kilometri înseamnă 2 zile de mers doar dus. Și de ce ar purta culegătorii opinci artizanale? Poate vreun pusnic? Am auzit că prin munții aceștia au mai fost cândva călugări izolați sau oameni care fugeau de lume. Trăiau separat, purtau haine tradiționale, dar credeam că ultimele astfel de comunități au dispărut în anii 90. Am scos stația, m-am gândit dacă să raportez la bază, apoi am decis, nu are rost, deocamdată e doar o urmă. Nu am constatat nicio încălcare gravă. Persoana nu a lăsat gunoi, nu a făcut focul, nu a pus capcane, doar a trecut prin pădure. Formal, este o încălcare a regimului de rezervație, dar fără dovezi nu pot face nimic. Am pus stația la loc și mi-am continuat traseul, dar gândurile îmi reveneau la acea urmă. Ceva la ea era greșit. Nu amenințător, dar neliniștitor, ca o așchie sub piele. Nu doare tare, dar o simți constant. Am iuțit pasul. Voiam să termin mai repede patrularea și să mă întorc la canton. Acolo va fi mai liniște,
Acolo totul e clar și familiar. Iar aici, în pădure, cu fiecare kilometru creștea senzația că îmi scapă ceva, un detaliu important. Dar am pus acest sentiment pe seama oboselii. Parcursesem deja peste 20 de kilometri. Picioarele învâjeiau, spatele înțepenise de la rucsac. Spre seară, întotdeauna apare o ușoară anxietate. E normal. Organismul obosește, creierul începe să vadă pericole acolo unde nu sunt. Mergeam mai departe, încercând să nu mă gândesc la urmă, dar ea tot nu-mi ieșea din minte. Următorii 2 kilometri am parcurs în tăcere, încercând să mă conving că nu s-a întâmplat nimic ciudat. O urmă e doar o urmă. Oamenii merg prin munte. E normal. Cel mai probabil, sunt într-adevăr culegători din Măgura. Da, satul e departe, dar unii localnici sunt gata să meargă oricât dacă știu locuri bune. Mai ales bătrânii, care au crescut pe aceste meleaguri și țin minte fiecare poiană. Ar fi putut păstra încălțăminte veche, cusută încă de pe vremuri, sau știu să o facă singuri. În satele izolate, astfel de meșteșuguri se mai păstrează. Mă agățam de această explicație, dar nu rezista. Prea multe nepotriviri. În primul rând, culegătorii merg de obicei în grupuri, iar aici era o singură urmă. În al doilea rând, ei se mișcă dinspre drum sau sat, culeg și se întorc. Iar această urmă mergea spre creastă, unde nu sunt ciuperci, doar pietre și jnepeniși. În al treilea rând, încălțămintea artizanală e prea nepractică pentru marșuri lungi. Se uzează repede, se udă, face bătături. Orice om cu scaun la cap ar prefera cizme de cauciuc sau bocanci. Poate e un turist singuratic? Cineva pasionat de supraviețuire extremă, care face totul ca pe vremuri, fără echipament modern. Sunt puțini astfel de oameni, dar există. Am mai întâlnit entuziaști. De obicei, pleacă în munți pentru o săptămână-două, își testează limitele, apoi se întorc și scriu pe bloguri. Dar, din nou, de ce să mergi în inima crestei? De obicei, acești oameni aleg trasee sigure pe lângă râuri, ca în caz de probleme să poată ieși rapid la oameni. Aici e izolare totală. Dădeam din cap, alungând gândurile. Am obosit, de aia inventez tot felul de scenarii. 24 de kilometri pe teren accidentat nu e glumă. Spre sfârșitul zilei, creierul începe să lucreze mai prost, apar idei obsesive. Era aproximativ ora 15. Până la canton mai erau 7 kilometri. Dacă nu mă opresc, ajung pe la ora 16 și 30 de minute, încă pe lumină. Dar vremea a început să se schimbe. Mai întâi am observat că vântul s-a oprit de tot. Pădurea s-a cufundat într-o liniște deplină. Chiar și păsările au tăcut. Apoi cerul s-a acoperit cu nori, nu de furtună, ci plați, gri, denși. Temperatura a scăzut cu câteva grade. Aerul a devenit umed. După o jumătate de oră s-a lăsat ceața, nu foarte deasă, dar vizibilă. Vizibilitatea s-a redus la 50 de metri. Copacii din față s-au transformat în siluete difuze. Sub picioare a devenit alunecos. Mușchiul și acele s-au îmbibat cu apă. Ceața la munte e ceva obișnuit, mai ales toamna. Apare din cauza diferenței de temperatură dintre văi și versanți. Nimic periculos. Știam drumul pe de rost, puteam să-l parcurg și cu ochii închiși, dar tot a devenit inconfortabil. Am aprins lanterna, deși era încă ziua, doar ca să văd mai bine poteca. Raza de lumină tăia ceața, luminând trunchiurile copacilor și pietrele. Mergeam cu grijă, verificând fiecare pas. Neliniștea nu dispăruse. Dimpotrivă, cu fiecare kilometru se intensifica. O simțeam ca o greutate în piept. Ca o dorință de a prigi în urmă. De câteva ori mi s-a părut că în spatele meu merge cineva. Mă opream, ascultam. Liniște. Doar zgomotul propriei respirații și rarele picături de apă căzând de pe crengi. E oboseala, îmi repetam. Doar oboseală și vremea proastă. Ceața apasă asupra psihicului, e un fapt cunoscut. Plus marșul lung, plus monotonia traseului. Creierul caută stimulii, inventează sunete și mișcări inexistente. Am iuțit pasul. Trebuia doar să ies din pădure, să ajung la canton, să beau un ceai, să mănânc. Atunci totul se va așeza.
Urma se va dovedi o urmă obișnuită. Ceața se va risid, neliniștea va dispărea. Dar în interior ceva înșoptea, nu va dispărea. Am ieșit la Pârâu la ora 15:40. De aici, până la canton mai erau 4 kilometri pe potecă dreaptă de-a lungul apei, dar ceața devenise și mai densă. Vizibilitatea scăzuse la 30 de metri. A trebuit să merg încet, consultând mereu busola. După vreo 300 de metri, am observat ceva nefiresc în stânga potecii, în desișul de arini. Inițial am crezut că e un copac doborât, dar forma era prea regulată. M-am oprit, am îndreptat lanterna într-acolo. Era un adăpost improvizat, un fel de colibă. Am ieșit de pe potecă și m-am apropiat. Adăpostul era făcut din crengi groase, așezate în unghi față de pământ și acoperite cu o bucată de polietilenă veche. Plasticul era crăpat de vreme, dar încă rezista. Marginile erau presate cu pietre. Înălțimea adăpostului, puțin peste 1 metru, lățimea de cam 2 metri. Sub el ar fi putut încăpea 2 oameni, dacă stăteau ghemuiți. Lângă adăpost era o vatră stinsă. M-am lăsat pe vine lângă ea, am atins cenușa rece, dar nu se risipea în praf. Focul fusese făcut acum o zi sau 2. În centrul vetrei erau crenguțe de brad arse, așezate într-o piramidă corectă. Cineva știa cum să facă focul. M-am uitat mai departe. Lângă foc zăcea o conservă. Am ridicat-o, am rotit-o în lumina lanternei. Conservă veche, de pe timpul comunismului, fără etichetă. Tabla se negrise de vreme, dar rugină aproape că nu avea. Capacul fusese deschis neuniform, clar cu un topor sau cuțit. Marginile erau rupte, îndoite înăuntru. Conservele moderne nu se deschid așa. De obicei se folosește cheița sau un desfăcător. Am lăsat conserva și am observat un rucsac. Zăcea sub adăpost, la marginea din spate. M-am apropiat, l-am tras afară. Rucsacul era cusut din piele de animal, probabil căprioară sau capră neagră. Blana scurtă, aspră, pe alocuri tocită. Cusăturile grosolane, făcute cu tendoane. Bretelele tot din piele, fără catarame, se legau cu noduri. Greutatea mică, vreo 1/2 de kilogram. Am dezlegat șnurul de sus și m-am uitat înăuntru. Erau haine. Am scos primul obiect. Era o cămașă din pânză aspră, țesută manual. Culoare gri, decolorată. Mâneci lungi, fără guler, cusături drepte, dar clar lucru de mână. Cămașa mirosea a fum și a rășină. A doua piesă pantaloni din același material, largi, cu șnur. Fără buzunare. Pe genunchi, petice cusute cu aceeași ață groasă. Am pus hainele la loc și am scos restul conținutului. Înăuntru era o amnară cu o bucată de metal pentru scântei, un ghem de sfoară împletită din fibre vegetale, un cuțit cu mâneri de lemn și lamă de 15 cm, câteva rădăcini uscate păreau plante medicinale și o bucată de carne uscată învelită într-o cârpă. Am luat cuțitul, l-am examinat. Lama era forjată manual. Oțel închis la culoare, mat. Pe suprafață se vedeau urmele ciocanului. Ascuțirea neuniformă, dar tăioasă. Mânerul sculptat din mesteacăn, înfășurat cu o fâșie de piele. Niciun marcaj de fabrică. Am pus încet cuțitul înapoi în rucsac și am rămas pe vine. În minte mi se contura o imagine. Aici trăiește cineva permanent. Nu un turist de sfârșit de săptămână, nu un culegător din sat. Aici trăiește cineva rupt complet de civilizație. Tot echipamentul e făcut de mână. Haine cusute manual. Rucsac din piele. Cuțit forjat. Amnar în loc de brichetă. Conserve vechi de 10 de ani. Asta nu e o reconstituire istorică, e viață reală. Mi-am amintit urma pe care o văzusem ziua. Opincii. Se potriveau în acest tablou. Un om în haine artizanale, cu echipament primitiv, trăind în sălbăticie. Dar cine? Și, mai ales, de ce? Am încercat să mă amintesc legendele despre pusnicii locali. La munte sunt mereu astfel de povești. Oameni care se ascund de autorități, foști deținuți, persoane cu probleme psihice. Dar majoritatea sunt invenții. Nu am întâlnit niciun pusnic real în 5 ani. Deci, stai așa.
Doamna Ioana povestea odată despre un bărbat care și-a luat fiicele și a plecat în munți. Asta a fost de mult, acum vreo 15 ani. Dar menționase asta întreagăt, ca pe un zvon vechi. M-am ridicat, am aruncat rucsacul înapoi sub adăpost. Nu am vrut să răscolesc mai mult lucrurile străine. Am fotografiat totul cu telefonul. Adăpostul, vatra, conserva, rucsacul. Apoi m-am întors la potecă. Trebuia să anunț baza, dar stația tăcea. Ceața bloca semnalul. În munți, legătura va apărea doar la canton. Am plecat mai departe, dar acum neliniștea avea o cauză concretă. Undeva aproape trăiește un om sau mai mulți, și trăiesc de parcă ar fi rămas blocați în alt secol. La canton am ajuns la ora 17:05. Începea deja să se întunece, ceața nu se risipise. Am aruncat rucsacul, am făcut focul în sobă, am pus ceainicul, apoi m-am așezat la masă, am pornit stația și am reglat frecvența. Zărnești, Zărnești, aici baza. Recepție. Câteva secunde de liniște, apoi vocea doamnei Ioana. Zărnești, te aud. Cum a fost patrularea? Patrularea încheiată. Toate punctele verificate, populația stabilă, dar am o descoperire, trebuie să discutăm. Pauză. Ioana a devenit atentă. Rareori ceream discuții suplimentare. Te ascult, ce ai găsit? Am descris scurt situația. Urma cu opincii, adăpostul de la pârâu, rucsacul cu echipament arhaic, conservele vechi. Vorbeam sec, fără emoții, ca un raport. Ioana a tăcut aproape un minut, apoi a întrebat. Ești sigur că nu sunt turiști? Poate vreun grup de reconstituire istorică. Sunt sigur. Ăia merg în grupuri, au echipament modern mascat să pară vechi. Aici totul e autentic. Haine tocite, rucsac uzat, cuțit forjat, dar funcțional. Nu e o joacă. Cineva trăiește acolo permanent. Încă o pauză. Se auzea cum Ioana ofta. Acum vreo 15 ani a fost o poveste. Eu abia mă angajasem la bază. Îmi povesteau bătrânii. Un bărbat, Teodor Lungu, locuia în Măgura, era vânător. Avea familie, soție și 2 fete, mici de tot, vreo 5-6 ani. Ce s-a întâmplat cu ele? Divorț. Soția a intentat divorț, voia să ia copiii. A fost proces, scandal. Judecătorul a decis să lase copiii la mamă, dar Lungu nu a fost de acord. A luat fetele noaptea, a strâns lucrurile și a plecat în munți. Soția a chemat poliția, s-a dat în urmărire. L-au găsit. Nu. L-au căutat 3 luni. Au ridicat elicopterul, jandarmii au periat zona, au verificat toate stânele, toate refugiile pe o rază de 100 de kilometri. Nimic, parcă au intrat în pământ. Apoi au închis dosarul. Au decis că fie au murit undeva în prăpăstii, fie au fugit departe, în alt județ. Tăceam, procesând informația. Tabloul devenea logic. Dar soția? Mai trăiește. A murit 4 ani mai târziu. Cancer. Zic oamenii că de supărare, a așteptat tot timpul să se întoarcă fetele. Nu le-a mai văzut. Cum le chema pe fete? Ana și Maria. Gemene. Născute în 2008. Înseamnă că acum au 15 ani. Am calculat rapid. Dacă Lungu le-a luat în 2013, când aveau 5 ani, acum sunt adolescentee. Au petrecut în sălbăticie toată viața conștientă, au crescut departe de oameni, de școli, de civilizație. Doamna Ioana, dar cum a putut supraviețui 15 ani în munți cu 2 copii? E ireal. Lungu era profesionist, vânător din tată-nefiu, știa muntele ca pe propriile buzunare. Știa să pună capcane, să tranșeze carnea, să o conserve. Se zice că avea undeva o ascunzătoare cu provizii, arme, unelte. Se pregătise din timp. De ce nu l-a întâlnit nimeni? Muntele e mare, Sorine, știi și tu. Poți trăi ani de zile fără să te intersectezi cu nimeni, dacă știi pe unde să mergi. Lungu evita potecile marcate, cantoanele, satele. Poate se ducea adânc spre nord, în zonele neumblate, ierna în bordei îngropate. Vâna,
își învăța fetele să supraviețuiască. Mi-am imaginat tabloul. Un bărbat și două fetițe. Singuri în imensitatea Carpaților. Fără medici, cărți, curent. Doar pădurea, vânătoarea, focul. Fetele cresc, dar lumea din jurul lor nu se schimbă. Ele nu știu că există orașe, mașini, internet. Pentru ele, realitatea este pădurea și tatăl lor. Doamna Ioana, să mă întorc acolo acum. Nu. Se întunecă, e ceață, e periculos. Dimineață faci raport, eu transmit la poliție. Să decidă ei. Dacă e într-adevăr Lungu, e treaba lor. Am înțeles. Dar nu sunt sigur că trebuie să așteptăm. Adăpostul era proaspăt, focul stins. Sunt undeva aproape. Sorine, ești singur. Nu ai nici autoritate, nici echipament pentru arestare. Dacă e Lungu, e înarmat și periculos. Așteaptă până dimineață. Știam că are dreptate, dar în mine creștea neliniștea. Dacă s-a întâmplat ceva cu copiii? Dacă au nevoie de ajutor? Recepționat. Mâine dimineață raportez. Noapte bună. Am închis stația și m-am așezat lângă sobă. Ceainicul a dat în clocot, dar nu mi-era sete. Mă gândeam la cele două fete care sunt acum undeva în frig. La ce fel de lume văd ele și la faptul că trebuie să le găsesc. În dimineața de 24 septembrie m-am trezit la ora 6. Ceața se risipise, cerul era senin, temperatura 9 grade. Am mâncat repede. Mămăligă rece, ceai, 2 sandvișuri cu pateu. Mi-am făcut rucsacul mai ușor decât de obicei. Apă, mâncare pentru o zi, trusa medicală, frânghe, lanternă. De data asta am luat și pușca. Dacă acolo e într-adevăr Lungu, e mai bine să fiu pregătit. La ora 7 am intrat în legătură cu baza. Zărnești, aici Sorin. Plec spre locul descoperirii de ieri. Planific cercetarea zonei adiacente. Întoarcere la ora 14. Am înțeles, Zărnești, a răspuns Ioana. Fii prudent. Dacă vezi oameni, nu te apropia, anunță imediat. Am înțeles. Am plecat la ora 7:20. Până la adăpost am făcut o oră și jumătate. Locul arăta la fel. Focul stins, rucsacul sub cetină, conserva pe pământ. Niciun semn că s-ar fi întors cineva. Am ocolit adăpostul în cerc, mărind raza. După vreo 50 de metri am găsit prima crestătură pe un copac. Era făcută cu toporul, la înălțimea de 1,5 m. 3 linii orizontale pe scoarța unui brad. Clar, un marcaj de traseu. Am mers în direcția indicată. Peste 100 de metri am găsit a doua pe un larice, apoi a treia. Crestăturile erau la intervale de 100-120 de metri, formând o potecă invizibilă spre inima muntelui. Urma ducea spre nord-est, spre abrupturile pietrei craiului. Mergeam cu grijă, privind mereu în jur. Pădurea aici era sălbatică. Brazii înalți, sub arboret dezdejnepenii și afini, mulți copaci căzuți. Poteca abia se ghicea, dar urmărind semnele, puteai înainta. După vreo 300 de metri am dat peste o capcană. Improvizată din crengi și sfoară. Principiul simplu. Lați pe pământ, mascat cu frunze, care la declanșare prinde piciorul animalului. Capcana era veche, sfoara anegrită, dar structura solidă. Am ocolit-o cu grijă. Mai departe am mai găsit 3. Toate diferite. Una pentru păsări, 2 pentru iepuri sau vult. Amplasate profesionist, pe unde trec animalele. Lungu chiar își știa meseria. Peste 1 kilometru am ieșit într-o mică poiană. În centru era o groapă, un fel de pivniță, zidită cu pietre și acoperită cu un capac de lemn. Deasupra capacului era pământ și iarbă pentru camuflaj. Am dat la o parte iarba, am ridicat capacul. Înăuntru erau provizii, saci cu ciuperci uscate, șiruri de carne afumată, borcane cu pește sărat, săculeți cu semințe de zâmbru. Totul era ambalat în saci vechi de pânză, legați cu sfoară. Provizii pentru 3 luni, la un consum economic. Am închis ascunzătoarea, am memorat coordonatele. Lungu crease un întreg sistem de supraviețuire, marcaje pentru navigație, capcane pentru hrană,
depozite. Putea trăi ani de zile aici fără să iasă la oameni. Am continuat să merg după semne. Pădurea devenea tot mai deasă, panta mai abruptă. Au început zonele stâncoase. A trebuit să mă cațăr, ținându-mă de rădăcini. Încă o jumătate de kilometru și am găsit un loc pentru uscarea cărnii. O structură simplă din prăjinii. Pe o bârnă atârnau câteva fâșii de carne uscată, probabil de capră neagră. Carnea era uscată, neagră, acoperită cu o crustă subțire de sare. Lângă ea, un os proaspăt, de cel mult o săptămână. Deci au fost aici recent. Au vânat, au tranșat, au pregătit provizii. Am fotografiat tot, am notat și am pornit mai departe, dar mult mai încet, mai precaut. Cu fiecare descoperire înțelegeam, tabăra lor e aproape. Poate la 1 kilometru, poate la 2. Și dacă dau peste ei brusc, reacția poate fi imprevizibilă. Am verificat pușca, gloanțele sunt la loc, siguranța pusă. Nu voiam să o folosesc, dar e mai bine să o am la îndemână. Era ora 11:40. Parcursesem cam 3 kilometri de la adăpost. Semnele continuau să ducă înainte. Am decis să mai merg 1 kilometru, apoi să mă întorc. Nu puteam risca. Dacă mă rătăcesc sau pățesc ceva, nimeni nu va ști. Dar ceva mă trăgea înainte. Curiozitatea profesională, dorința de a ajuta sau simpla încăpățânare. Nu știu. Mergeam pas după pas, apropiindu-mă de răspuns. La ora 12:05 am ieșit într-o poiană. Era mică, de vreo 30 de metri diametru, înconjurată de un inel dens de brazii seculari. În centru se afla un bordei. Nu un cort, nu un șopron. Un bordei adevărat, săpat în pământ, construit pentru a rezista ani de zile. M-am oprit la marginea poienii. M-am uitat în jur. Bordeiul era acoperit cu brazde de iarbă. Acoperișul în pantă, tot cu iarbă și crengi pentru mascare. Din centru ieșea un coș de fum, zidit din pietre și lut. Nu ieșea fum. Ușa, masivă, din scânduri groase, era întredeschisă. Lângă bordei, stive ordonate de lemne. Mai încolo, un loc de tranșat animalele. O masă din bușteni ciopliți. Pe pământ, pete întunecate. Sânge vechi, intrat în sol. M-am apropiat încet de bordei, cu pușca pregătită. M-am oprit la 3 metri de ușă. Am ascultat. Liniște. Doar vântul șuiera prin vârfurile brazilor. E cineva? Am strigat nu prea tare. Niciun răspuns. M-am apropiat, am împins ușa cu umărul. S-a deschis scârțâind. Înăuntru era semi-întuneric. Mirosea a fum, a cetină, a aer stătut și a încă ceva greu, dulceag. Am recunoscut mirosul. Descompunere. Am scos lanterna, am aprins-o și am pășit înăuntru. Bordeiul era spațios, vreo 15 metri pătrați. Tavanul jos, susținut de grinzi, podeaua de pământ bătătorit. La peretele din fund, o sobă de piatră. Lângă ea, polițe cu vase, oale de lut, castroane de lemn. Într-un colț, o masă și 2 bănci. Pe pereți atârnau blănuri, cojoace, unelte, topoare, ferăstraie, cuțite. Iar în colț, pe un prici acoperit cu piei de oaie, zăcea un bărbat. M-am apropiat, am luminat cu lanterna. Bărbatul era în vârstă, vreo 60 de ani, slab, osos, cu o barbă lungă și căruntă, îmbrăcat într-o cămașă aspră și cioreci. Ochii închiși, mâinile pe piept, fața cenușie, ceroasă. Mort, și clar nu de ieri. După miros, de vreo 3-4 zile. Am mutat raza lanternei și am încremenit. În colțul opus, pe podea, stăteau 2 femei. Tinere, de vreo 20-25 de ani, murdare, slabe, cu părul încălcit, îmbrăcate în cojoace și haine aspre. Erau desculțe. Stăteau lipite una de alta, cu genunchii la gură, și se uitau la mine cu ochii mari, fixați. Am coborât încet pușca, am ridicat mâna liberă cu palma deschisă. Nu vă temeți, am spus încet. Nu vă fac niciun rău. Una dintre ele, cea care părea mai mare, s-a smucit brusc. A sărit în picioare, a înșfăcat de pe masă un cuțit și s-a lipit cu spatele de perete. Ținea cuțitul neîndemânatic,
dar strâns. Fața îi era desfigurată de frică. Nu te apropia, a strigat ea. Vocea îi era răgușită, cuvintele stâlcite. Nu te apropia, te omor. Cealaltă, cea mică, a rămas jos. A început să se legene stânga-dreapta și să scoată un sunet jos, prelung, ca un animal rănit. Un urlet care venea din adâncul gâtului, neomenesc. Am încremenit. Apariția mea le declanșase o reacție de stres acut. Cea mare era în modul luptă, cea mică în îngheț. Simptome clasice de traumă. Văzusem asta la București, la copiii scoși din incendiu. Sunt pădurar, am spus fără să mă mișc. Mă cheamă Sorin. Am venit să ajut. Tatăl vostru a murit. Sunteți singure. Aveți nevoie de ajutor. Cea mare se uita la mine fără să clipească. Cuțitul îi tremura în mână. Tata a zis. Cu greu articula cuvintele. Romana ei era veche, parcă învățată din cărți uitate. Tata a zis, oamenii sunt răul. Oamenii ucid. Tu ne ucizi. Nu, am clătinat din cap. Nu vă ucid. Vreau să vă scot de aici. Afară există mâncare, doctori, case calde. Nu trebuie să rămâneți aici. Cea mică continua să urle încet. Cea mare a făcut un pas în față, cu cuțitul înainte. Pleacă! Pleacă! Sau... Am înțeles că nu pot forța. Orice mișcare ar provoca o tragedie. Trebuia să le dau timp, să le arăt că nu sunt o amenințare. Am început să mă retrag foarte încet spre ieșire. Bine, am spus blând. Plec. Dar voi fi aproape. Dacă aveți nevoie de ceva, strigați. Vă aduc mâncare și apă. Vă e foame? Nu a răspuns, dar am văzut cum privirea i-a fugit spre castroanele goale de pe masă. Am ieșit din bordei și am închis ușa. Inima îmi bătea nebunește. Le găsisem. Ana și Maria, fiicele lui Lungu. Trăiseră 15 ani în această văgăună și acum rămăseseră complet singure, cu cadavrul tatălui și o frică paralizantă față de oameni. M-am îndepărtat 50 de metri și m-am așezat pe un trunt căzut. Trebuia să gândesc rapid. Mă uitam la ușa închisă a bordeiului și în cap îmi revenea o singură amintire. Văzusem privirea aia înainte. Aceeași groază animalică, aceeași neîncredere totală. București. Martie 2018. După un incendiu devastator. M-au chemat a treia zi pentru răzbilitarea victimelor. Sectorul meu, copiii. Cei care supraviețuiseră, dar își pierduseră părinții. Vlăduț a fost unul dintre ei. Un băiat de 10 ani, blond, cu ochi mari, cenușii. Nu plângea. Nu scotea niciun sunet. Stătea în colțul salonului și se uita într-un punct fix. Medicii ziceau mutism, refuzul vorbirii după o psihotraumă. Mama lui murise în foc sub ochii lui. Am încercat să lucrez cu el 3 săptămâni. Veneam zilnic, îi vorbeam, încercam să smulg o reacție. Vlăduț se uita prin mine. Parcă sufletul îi plecase odată cu mama, rămăsese doar carcasa. Colegii îmi spuneau, dă-i timp. Dar eu vedeam că timpul nu ajută. Se scufunda tot mai adânc. În a 4-a săptămână l-au transferat la psihiatrie. Am semnat hârtiile și am știut. Am pierdut. Nu am putut salva copilul care avea cea mai mare nevoie de mine. Șefii mi-au spus că nu e vina mea. Dar eu nu am putut accepta. În august 2018 mi-am dat demisia. Trebuia să plec undeva unde nu mai există oameni, unde nu trebuie să caut cuvinte. Așa am ajuns în Piatra Craiului. 5 ani m-am ascuns aici. Dar acum, stând lângă bordei, înțelegeam că sunt din nou la aceeași răscruce. Cele 2 fete dinăuntru sunt ca Vlăduț. Traumă, frică, neîncredere. Dacă plec, dacă chem alți salvatori, grăbiți și brutali, se vor rupe definitiv. Le vor lua, le vor seda, le vor închide într-un spital. Vor rămâne cu convingerea că lumea de afară e iadul. Am scos din buzunar o fotografie veche. O port mereu cu mine. E Vlăduț. M-am uitat la ea, apoi la ușa bordeiului. Nu, nu de data asta. Nu pot să plec. Nu am dreptul să pierd din nou. Am pus poza la loc, m-am ridicat. Ana și Maria rămân aici,
iar eu rămân cu ele. Voi fi lângă ele până când vor fi pregătite să iasă singure. Chiar dacă durează zile. Chiar dacă mă vor concedia. De data asta, voi duce lucrurile până la capăt. Mi-am făcut o tabără provizorie la 50 de metri de bordei. Am făcut un foc mic, am pus ceaunul cu apă, am scos o conservă, biscuiți. Făceam totul încet, demonstrativ. După jumătate de oră, ușa s-a întredeschis. Nu m-am întors, continuam să amestec în ceaun. Cu coada ochiului am văzut-o, cea mare. Ana a scos capul, a evaluat situația, s-a ascuns. După încă 20 de minute a ieșit. Mergea precaut, ca o pisică sălbatică. În dreapta strângea cuțitul. M-am așezat nemișcat, privind în foc. Mâncare, am spus încet, arătând spre castronul pe care îl pusesem pe o piatră lângă foc. Poți să iei. Nu te ating. Tăcea. Îi simțeam privirea grea. A trecut un minut. În cele din urmă a făcut un pas. Apoi încă unul. A venit la piatră, a înșfăcat castronul și a sărit înapoi. Cuțitul era mereu pregătit. Nu a mâncat acolo. S-a întors și a fugit în bordei. Primul pas. A luat mâncarea. Înseamnă că foamea e mai puternică decât frica. Am mai fiert o porție, am pus-o pe piatră. După 10 minute Ana a ieșit iar. A luat al doilea castron. De data asta s-a oprit câteva secunde, privindu-mă. Cum te cheamă? Am întrebat fără să ridic capul. A tresărit. Ana, a spus ea după o pauză. Vocea era o șoaptă spartă. Ana, am repetat. Nume frumos. Și pe sora ta. Maria. Tatăl vostru a murit acum 3 zile. A dat din cap. Ochii i-au sclipit a lacrimi, dar s-a abținut. Inima, a zis ea. Tata a căzut, nu s-a mai ridicat. Am așteptat. Infarct, m-am gândit. Lungul trăia în condiții grele. L-ați îngropat. A clătinat din cap. Nu știm cum. Tata nu ne-a învățat. L-am acoperit cu blănuri. Am ridicat încet capul. Ana, eu vă ajut. Îl vom înmormânta pe tata. Apoi vă duc într-un loc sigur. Nu trebuie să stați singure. Fața ei s-a schimbat. Frica a revenit, ascuțită. Nu, a strigat. Tata a zis că acolo e rău. Oamenii ucid. Acolo e război. Trebuie să stăm aici. Nu e război, am spus ferm. Oamenii nu ucid fără motiv. Tatăl tău a greșit. Minți. A făcut un pas în spate. Vrei să ne iei și să ne ucizi. A fugit în bordei. Ușa s-a trântit. Din interior s-a auzit iar urletul Mariei. Am rămas lângă foc. Mâinile îmi tremurau. Prea repede. Am forțat prea repede. Trebuia să le dau timp. Dar timp nu aveam. Cerul s-a acoperit de nori negri. Începea furtuna. Am scos stația. Zărnești, zărnești, apel. Bâzit. Furtuna bloca semnalul. Eram izolat, singur cu 2 fete speriate în creierii munților. Ploaia a început să cadă torențial. M-am tras sub o foaie de cort improvizată. Din bordei se auzeau plânsete. Îmi făceam planuri, dar toate păreau proaste. Să le scot cu forța? Ar fi o nouă traumă. Să plec și să chem poliția? Ar dura prea mult, ar putea muri sau fugi. Să rămân? E riscant, nu am provizii multe. Dar, ascultând ploaia, am decis. Rămân. Voi construi încrederea cărămidă cu cărămidă. Noaptea a fost lungă. A doua zi, 25 septembrie, ploaia s-a oprit. La ora 7 am încercat stația. Zărnești, te aud. Vocea Ioanei era panicată. Unde ai fost? Voiam să trimit echipa. Sunt bine. Le-am găsit. 2 fete, Ana și Maria. Tatăl e mort. Pauză lungă. Doamne! Sunt vii? Sorine, trimite elicopterul acum. Smurdul, tot. Nu! Am tăiat-o scurt. Nu trimite nimic încă. Ascultă-mă. Au trăit izolate 15 ani. Sunt sălbatice, speriate. Dacă vine elicopterul acum, vor intra în șoc.
Se vor pierde pe viață. Și ce propui? Să stai acolo. Da. Rămân cu ele. Le câștig încrederea. Le hrănesc. Le explic. Când vor fi gata, coborâm singuri. Sorine, e nebunie. Îți dau 3 zile. Dacă în 72 de ore nu rezolvi, trimit jandarmii. Am înțeles. Mulțumesc. Am închis. Aveam 3 zile. Am gătit din nou. Ana a ieșit. De data asta, a rămas să mănânce afară, la 5 metri de mine. Rămâi? A întrebat. Da. Rămân să vă ajut. Spre seară, am convins-o că tatăl trebuie îngropat. Nu e bine să stea așa, i-am zis. A acceptat. Pe 26 septembrie, dimineața, am săpat groapa. Ana m-a ajutat. Maria stătea în spate, legănându-se. Când l-am coborât pe Teodor Lungu în pământ, Ana a aruncat un pumn de țărână. Adio, tată, a zis. Ne-ai învățat să fim puternice. O să fim. Maria a scos un sunet prelung, trist. Ana a luat-o în brațe. Era momentul rupturii de trecut. Ne-am așezat la foc. Ana, trebuie să-ți spun adevărul. Eu sunt pădurar. Am găsit semnalul vostru sos. Lumea știe de voi. Dacă nu veniți cu mine, vor veni alții. Mulți, cu mașini zgomotoase. Vă vor lua cu forța. A albit la față. Dar eu vă propun altceva. Veniți cu mine de bunăvoie. Eu vă apăr. Vă explic totul. Nimeni nu vă atinge. S-a uitat la sora ei, apoi la mine. Promiți? Promit. Pe viața mea. A întins mâna. Am strâns-o. Era aspră, dar puternică. Mergem. Dar numai cu tine. A doua zi, 27 septembrie, am plecat. Rucsacuri ușoare, ritm lent. Maria mergea greu, se împiedica. Pe la ora 9:40 am auzit sunetul. Elicopterul. Ana m-a prins de braț. Ai mințit. Ai zis că nu vin. Nu am mințit. S-a pierdut semnalul, au crezut că am pățit ceva. Elicopterul roșu cu alb, smurd, a aterizat într-o poiană la 200 de metri. Maria a început să urle. Ana a scos cuțitul și s-a pus în fața sorei ei. Din elicopter au sărit 3 bărbați. Jandarmii montani și un medic. Veneau spre noi. Stai, am urlat la ei, ridicând mâinile. Ei continuau să vină. Ana era gata să atace. M-am interpus între ei. Sunt Sorin Pătrașcu. Fost psiholog ISEU. Opriți-vă acum. Dacă faceți un pas, o pierdeți. Are cuțit și e în stare de șoc. Șeful jandarmilor s-a oprit. Avem ordin să le recuperăm. Dacă le luați cu forța acum, fata cea mică moare de inimă. Uitați-vă la ea. Maria făcea spume la gură, convulsii. Dați-mi o oră. Le calmez. Le aduc eu la elicopter. Au acceptat, reticenții. M-am întors la ele. M-am pus în genunchi. Ana, uită-te la mine. Oamenii ăia sunt gălăgioși, dar au venit să ajute. Sora ta e rău. Are nevoie de medic. Elicopterul e ca o pasăre de fier, ne duce repede. Eu vin cu voi. Te țin de mână tot drumul. A durat mult, dar a acceptat. Am urcat în elicopter ținând-o de mână. Nu i-am dat drumul nicio secundă. La spital, am cerut să stau cu ele. Medicii au înțeles. Următoarele zile au fost un coșmar birocratic, dar o victorie umană. Ana a învățat ce e becul, robinetul, patul moale. Maria a început să răspundă la stimulii. După o săptămână, au fost transferate într-un centru de reabilitare. Mi-am luat concediu fără plată 3 luni ca să fiu cu ele. Le-am învățat să citească. Le-am explicat lumea. 6 luni mai târziu, martie 2024. Sunt înapoi la canton. E liniște. Azi am primit o scrisoare. Plic obișnuit, timbrat. Scrisul e colțuros, de copil. Dragă Sorin, sunt bine. Citesc mult. Maria a început să vorbească. Ieri a zis mulțumesc. Doamna Marina zice că la vară putem trăi singure la cămin.
Vrem să venim la tine. Maria vrea să vadă pădurea aia bună, de care ziceai tu. Ne primești? Am citit scrisoarea de 2 ori. Am luat o foaie și am scris răspunsul. Vă aștept. Vă voi învăța cum să iubiți muntele fără frică. Am scos din buzunar poza lui Vlăduț. De data asta nu m-a mai durut. Am reușit, puștiule, am șoptit. De data asta, am reușit. Afară, Piatra Craiului tăcea. Dar era o tăcere bună. O tăcere care promitea viață. Împărtășiți-vă comentariile sub acest video și, dacă nu vă este dificil, nu uitați să dați un like, precum și să vă abonați la canal, cei care mă urmăresc permanent, dar nu sunt abonați. Vă mulțumesc tuturor celor ce sunteți alături și susțineți dezvoltarea acestui canal. Voi posta content nou în continuare. Vă doresc o zi bună!